te balonezi, ești obosită, ai inflamații și nu înțelegi ce se întâmplă în organismul tău? Ei bine, soluția pot fi scanările cu aparatul de biorezonanță SCIO, online, la distanță, non-invaziv, fără analize, fără mers la toți doctorii posibili. Vezi indicatori despre dezechilibre și zone ale corpului tău care au nevoie de susținere și vedem pe ce zone trebuie să lucrăm pentru a îmbunătăți starea de sănătate. Nu este un diagnostic medical, însă este un instrument de orientare care te ajută să vezi în ce direcție să o iei. Te ajută să vezi ce merită verificat pe mai departe și unde să începi să susții organismul. Dacă vrei să afli ce ai de îmbunătățit la sănătatea ta și ai curajul să te uiți în ansamblul tău ca organism, o scanare îți poate clarifica următorii pași. Lasă-mi un mesaj în privat dacă și tu îți dorești o astfel de scanare.